realizarea parcului dedicat pasionaților de skateboarding se desfășoară conform graficului. Conducerea primăriei Câmpina inspectează periodic ritmul lucrărilor și se declară mulțumită. Amenajarea skate park s-a dat până în începere pe 24 aprilie în acest an. Termenul de finalizare este 24 august 2018. Se lucrează și astăzi am fost acolo, deși a plouat aproape în fiecare zi. Oamenii încearcă să treacă peste această problemă și se lucrează la montarea bordurilor și la așternerea statului de balast pe toată suprafața care va fi betonată și asfaltată. Parcul costă aproximativ 400.000 de lei și va fi realizat pe o suprafață de 1.300 de metri pătrați. După ce va fi terminată lucrarea, se va face inaugurarea cu skateboarderi cu vechime, care vor face mai multe demonstrații.